Salutare, oameni buni, sunt Cosmin, bine ați venit pe canalul meu secundar, unde vorbim politică și geopolitică. Suntem în 1 martie 2026 și azi dimineața am aflat vestea: dictatorul a murit, dictatorul a fost ucis, ieri s-a întâmplat, azi noapte, azi dimineața a fost confirmată oficial. Mă refer, bineînțeles, la Ali Khamenei, la Ayatollahul suprem din Iran. A fost asasinat ieri într-un atac aerian, se pare, de către aviația izraeliană. Și avem aici un articol de pe CNN, CIA-ul și nu numai, probabil și Mossad și alte servicii secrete l-au urmărit de aproape pe Khamenei luni de zile, bineînțeles, să-i vadă programul, tabieturile, cu cine se întâlnește unde, așa mai departe. Și în dimineața zilei de ieri, în 28 februarie dimineața, s-a întâlnit în Teheran cu mai mulți comandanți, se pare, iranieni, și atunci au luat hotărârea izraelienii să lovească. Au primit dreptul de a lovi. S-au spus cuvinte mari, cum se spune de obicei, facem istorie, am încredere în voi, noroc tuturor, cum se spune de obicei în astfel de operațiuni. Deci, Ali Khamenei este mort, este oficial, au recunoscut și iranienii asta, mai mulți conducători iranieni, inclusiv șeful armatei, dacă nu mă înșel, șeful gărzilor revoluționare. Gărzile revoluționare au fost nenorociții care au tras în proprii oameni. Acum o lună și un pic am vorbit despre Revoluția iraniană, revoltele iraniene, și au omorât peste 15.000 de oameni. Unele surse spun 10.000 de oameni. Și bineînțeles că ordinul a venit de sus, de la acest om, este mort, a primit ce a meritat. Este unul dintre dictatorii, a fost unul dintre dictatorii odioși ai lumii și a omorât proprii cetățeni, a ținut țara în sărăcie, a fost un fanatic, a fost un extremist religios convins, obsedat, care a ținut țara pe loc, s-a opus oricărei schimbări. Au fost și conducătorii, el este cumva liderul religios care are de fapt puterea reală. Iranul are și președinte care este ales cât de cât în urma unui vot, și au fost aleși niște președinți mai deschiși spre o colaborare cu Occidentul în trecut. Dar puterea reală era în mâna ayatollahilor și în special a tipului ăsta. Și chiar și pe aceea a sabotat și nu i-a lăsat să ducă țara spre progres. Deci omul este mort. Acum, ce trebuie să înțelegem despre Iran și despre Ayatollah, că el nu a avut chiar puterea totală. Nu vorbim de un Kim Jong-un aici, nu vorbim de un Putin chiar, da? Sau Nicolae Ceaușescu. Avea puterea, o mare parte din plăcinta puterii, să spun așa, dar nu era absolută. Sunt și alți oameni în regimul iranian, puterea este ceva mai împărțită, să spun. Cea mai mare parte, repet, era la el, la Ali Khamenei, dar nu era absolută. Nu vorbim aici de un fel de Stalin, da? Și asta înseamnă că vor încerca acum alții să preia puterea și sunt șanse să prelungească lupta. Dar oricum este un pas important. Unii iranieni au sărbătorit în stradă, au fost și proteste, bineînțeles, organizate oficiale de iranieni și care au protestat și l-au deplâns. Nu știu cât sunt de reale chestiile alea, mă îndoiesc foarte tare, dar au fost cazuri în care oamenii au sărbătorit în stradă, pentru că, bineînțeles, când le-au fost omorâți membri ai familiei, apropiați, cunoscuți, nu-ți prea bine să deplângi moartea dictatorului. Deci lumea în mare parte îl urăște. Este un mare pas înainte pentru Iran pe calea spre libertate. Vom vedea ce se va întâmpla. E o lovitură pentru regim. Mulți oameni vor fi încurajați să ia pași, să facă pași activi pentru a scăpa de nebunii ăștia, de dictatură, de extremiști religioși. Vom vedea. Este un mare boost și pentru americani și pentru Israel. Continuă loviturile și astăzi. Iranul nu renunță, lovesc, încă sunt la butoane acele gărzi revoluționare. Și în următoarele zile vom avea mai multe informații. Dar ideea de bază este că dictatorul a fost asasinat, a primit ce a meritat, la puțin timp după ce a necat în sânge revolta poporului, dar 10.000 de morți este ceva de neimaginat. Închipuiți-vă că sunt alți 10.000, poate chiar peste 100.000 de răniți la chestia asta. Deci, Iranul
a scăpat de dictator, nu a scăpat încă de dictatură. Asta este tragedia situației, vom vedea. Da? Aș vrea să vorbim despre tipul ăsta. Tipul ăsta a fost cel care Ruhollah Khomeini. Khomeini este cel care a fost liderul Revoluției iraniene din 1979, când a ajuns la putere extremismul ăsta religios, la gărzile revoluționare, ayatollahii în Iran. A prostit atunci și a convins multă lume că el este moderat, că vrea un Iran cumva în care femeile să fie respectate, toată lumea să aibă drepturi, să elimine corupția. Șahul era într-adevăr înainte corupt. Șahul într-adevăr voia modernizarea Iranului, făcuse pași serioși spre o deschidere spre Occident, spre o modernizare accelerată, ar fi urmat și o dezvoltare economică și cred că a fost și o dezvoltare economică atunci temporară. Deci tipul ăsta, Khomeini, a prostit pe toți că corupția nu e bună, modernizarea nu e bună, el va aduce bunăstare, el va aduce pace, el va aduce progres și va accepta toată lumea. Când s-a văzut la butoane, ce a făcut? A pedepsit crunt pe toți cei care au avut o mică urmă de susținere a fostului regim, brutal, a eliminat pe toți cei care îi se opuneau, indiferent că vreau altceva pentru Iran, a eliminat orice formă de modernizare a societății, pe oricine era liberal sau avea o idee de modernizare a Iranului, eliminat, a instituit o dictatură cruntă, teroarea asta religioasă, care până astăzi a distrus și a măcinat Iranul și a măcinat economia și sufletul națiunii. A murit în 89 și după el a urmat Khamenei. El a ales pe Khamenei. Khamenei de fapt nici nu era ayatollah, nici nu era prea iubit, admirat de mai mari religioși a Iranului de atunci, deci restul ayatollahilor nu prea vroiau, dar Khomeini a avut încredere în el, l-a impus, i-a forțat să-l accepte și așa a ajuns Khamenei la putere și iată avem astăzi, pentru că a fost un harlen ca și Khomeini, pentru că a știut că e un fanatic ca și el și de asta l-a susținut și iată dovada. Zeci de ani după a ținut Iranul tot izolat, tot împotriva Occidentului, moartea Americii, a sprijinit toți nenorociții din Orient, Hezbollah, toate mișcările alea teroriste și au nenorocit o groază de oameni. Și acum e momentul să plătească. Bun, asta despre fostul dictator. Acum ce s-a mai întâmplat? Iranul a lovit într-adevăr aproape toate țările din zonă. Mă rog, a fost lovită și o școală unde se pare că, nu știu, izraelieni sau americani au lovit o școală unde au fost 165 de oameni uciși iranieni, fete în principal, școală de fete. Era lângă o tabără militară, a fost înainte tabără militară, probabil că pe hărți nu apărea chestia asta și au lovit, se întâmplă asemenea tragedii din păcate. Au murit și izraelieni, 9 oameni vedem, dar au mai fost și azi dimineața anunțați, deci unele rachete iraniene trec de Dome Shield, nu mai rețin acum cum îi spune, la scutul antirachetă izraelian, Iron Dome, domul de fier, da? Trec pentru că sunt multe și niciun sistem antirachete nu este perfect și au omorât mai mulți izraelieni. La fel au lovit mai multe țări din jur, inclusiv, stați că vedem imediat, inclusiv Dubai. Apropo, vorbim puțin și despre Dubai. Trump spune că noi lideri vor să vorbească, vom vedea, dacă face ceva ca în Venezuela va fi ceva oribil, adică ei liderul și lași la putere tot pe nenorociții care l-au slujit. Sper să nu facă așa ceva și în Iran, pentru că ar fi o mare dezamăgire și nu cred că iranienii vor accepta chestia asta, apropo. 48 de lideri iranieni au fost uciși în atacurile israeliano-americane, v-am spus șeful armatei, șeful gardienii Revoluției. Strâmtoarea Hormuz este foarte importantă. Hai să vedem o hartă, să înțelegeți de ce. Folosesc Ecosia, unul dintre voi mi-a recomandat Ecosia, nu mai rețin ce abonat, mersi pentru recomandare. Și m-a întrebat cineva de ce folosesc Ecosia. Folosesc Ecosia pentru că până acum cel puțin îmi pare curat, browserul mă refer, da? Îmi pare curat, nu-mi pare cu multe reclame și este european, deținut de europeni. De asta folosesc pentru înregistrare clipuri. Bun, Ecosia. Asta este strâmtoarea Hormuzului. Uitați-o aici. Vedeți, este o strâmtoare care practic face accesul în Marea Roșie, da, din Oceanul Indian.
spre Marea Roșie și apoi cred eu că duce spre Canalul Suez. Este una dintre cele mai tranzitate strâmtori din lume, se transportă foarte mult petrol pe aici și nu numai, scurtează foarte mult, că nu vrei să ocolești Africa ca în Evul Mediu pe la capul Punii Speranțe, vii prin strâmtoarea Hormuz și te duci Suez și în Mediterana și bineînțeles că Iranul este aici, este țărmul iranian și pot să blocheze această strâmtoare dacă vor. N-au făcut-o până acum pentru că i-ar nenociși și pe economic și așa să-mi vai de capul lor, dar posibil în disperare de cauză să facă acest lucru. Bineînțeles că multe companii au anulat traficul pe acolo prin zonă pentru că te gândești că poți să fii lovit sau alte surprize și nimeni nu-și permite, deci așteptați-vă la anumite întârzieri pe anumite zone, anumite produse și așteptați-vă la creșterea prețului. Cred că s-a și întâmplat, de fapt, creșterea prețului benzinei. Iranul este un mare producător de petrol, zona aia de acolo toată este producătoare de petrol, când este război în zonă, tot timpul prețul petrolului crește. Bun. Am aflat și că, da, uitați, au omorât oameni în Ierusalim. Shauman spune că Iranul e pregătit să vorbească, vom vedea. Ok, Lindsey Graham, nu mai înțeleg ce vrea să spună Lindsey Graham. Emiratele Arabe Unite, Abu Dhabi. Bun, legat de Abu Dhabi și Dubai și așa mai departe. Da, Dubai, uitați aici, da? Deci vedem fum în zona asta faimoasă din Dubai. Oameni buni, la fel, hai să ne uităm pe o hartă unde este Dubai. Am înțeles că sunt foarte mulți turiști acolo. Vă seamănă, deci aici este Dubai, da? Asta este strâmtoarea Hormuz, aici Iranul. Este peste Marea Roșie, peste Golful ăsta, peste strâmtoarea asta de Iran. Este foarte aproape de Iran. Deci asta legat de Dubai cu cei care ne sfătuiau să cumpărăm proprietăți în Dubai. Ok, oricine se uită la o hartă sau are o mică idee despre geopolitică știe că Dubai este la o aruncătură de băți de Iran. Deci Dubai este la o aruncătură de băți de Iran. Este o zonă geopolitic foarte tensionată. Este, bineînțeles, aproape și de Arabia Saudită, care are probleme în sud. Stați să vedem. Are probleme în sud cu rebelii din Yemen. E acolo o zonă, un butoi de pulbere. Nu vrei să ai de-a face cu Dubaiul în sensul să investești acolo și părerea mea, nu știu, ok, nu știu pe ce termen, cum, dar e o zonă, un butoi de pulbere. Legat de turiști, la fel, oameni buni, înainte să mergi în excursie undeva, te uiți puțin la știri, adică se știe că este o stare de tensiune în zonă între Iran, America, Israel, de câteva luni de zile. Nu știu dacă nu e o lună și ceva de când americanii au dus acolo primul portavion. Deci este o problemă. Nu îți faci vacanțe când la știri vezi că în zonă au loc asemenea tensiuni, posibile probleme, război, pentru că rămâi acolo izolat. Sau, Doamne ferește, te trezești că s-a întâmplat de multe ori, o rachetă rătăcită lovește un avion. Și e o chestie foarte nasoală. Deci, zonele astea sunt frumoase, nimic de zis, n-am fost în Dubai, da? Am zis că este impresionant. Ok, cu siguranță, o să ajung într-o zi, sper, nu este printre topurile mele, locurile mele de top de vizitat, dar nu contează, gustul nu se discută. Deci, este interesant, este extraordinar cu anumite chestii, merită vizitat, nimic de zis cu treaba asta, doar că alegeți momentul când nu există riscul de război. Asta legat de turism. Cu investițiile v-am spus, e un butoi de pulbere. Nu știu ce va fi, poate că vor fi extraordinare acele investiții pe termen lung și posibil, I don't know. Doar că este un butoi de pulbere acolo, sunt foarte multe probleme. Studiați puțin, căutați pe Google vecinii Dubaiului, tensiuni, războaie și o să găsiți o groază de posibile probleme. Asta legat de Dubai. Bun, au fost lovite de către iranieni aproape toate țările din zonă, că vorbeam de
îmi dă o hartă de 2 bani. Nu vreau asta. Prea puțin. Deci au fost lovite toate țările din zonă de către dronele și rachetele iraniene. Au încercat să lovească în primul rând bazele americane, pentru că aproape toate țările din zonă au baze americane, dar unele rachete, ați văzut, au lovit și hoteluri, inclusiv în Dubai și chestii. Nu știu dacă au fost rătăcite sau nu, inclusiv am înțeles aeroporturi. Nu cred că au fost rătăcite, pur și simplu au încercat să termine economic și să provoace un haos cât mai mare ca să distragă cumva atenția la ei, nu? Pentru ca americanii să se calmeze, să facă presiune aceste țări asupra americanilor, să înceteze cu loviturile. Sunt disperați și asta se întâmplă când sunt disperați. Da, este o situație, este război, s-au suspendat zborurile, ok, cam târziu, mă rog. Da. Iată, 9 omorâți în Israel. Maersk suspendă vasele care trec suspendă traversările ale strâmtorii Hormuz până la noutăți. Dar e clar că nu vor să riște să fie vasele lovite, să piardă oameni, să piardă cargo. Este o situație dificilă. Da, izraelienii lovesc dur, au informații și lovesc fără milă, pentru că altă șansă nu au oameni. Dacă nu distrug rezervele de rachete și fabricile ce produc rachete în câteva zile, va fi destul de dureros pentru ei, pentru că ați văzut. Atât timp cât iranienii au rachete, le trimit spre Israel și nu numai și provoacă morți, răniți. Uite, în Kuwait, un mort, 32 de răniți în Kuwait, urmând, iarăși, o altă țară lovită, în urma loviturilor iraniene. Da. Președintele iranian trăiește, ăsta v-am spus că e tipul care a fost ales, are putere relativă, dar nu e niciun caz. Va fi dificil acum să se aleagă un lider care să aibă imediat putere. Chestiile astea durează, take time, nu se suportă între ei. Știți cum este în orice dictatură, în orice structură, în orice corporație. Este la fel. Nu se alege un lider așa peste noapte și toată lumea în spatele lui. Rar, foarte rar se întâmplă chestia asta. Dubai este acum un oraș fantomă. Toată lumea este în adăposturi. Ok, repet, este la o aruncătură de băți de țărmul Iranului. Ce vă așteptați să se întâmple? Nu mergeți acolo când sunt tensiuni de genul ăsta. Turiștii povestesc ororile după ce hotelul de lux din Dubai a fost lovit. Pe bune. Ok. OPEC crește producția, da, asta americanii presează ca să nu crească prețurile petrolului foarte mult. Deci este un război în toată regula. Sunt schimbări de la o zi la alta. Am făcut ieri un videoclip, îl pun la final link-ul. Acum iată alt videoclip pentru că sunt niște evenimente importante. Abonați-vă la canal. Cam atât pentru astăzi. Vedem ce se mai întâmplă zilele viitoare și revin cu videoclipul noi pe subiect. Mulțumesc tare mult pentru atenție. Numai bine!